Ce? E în cutie. În cutia mea. Folosești placa, Eli? A ta? Păi am folosit eu și dacă bag la loc. Albastru. Mă uit la ceas, batia mea nu mai apare, dar știu sigur că o să vână, că tu nu îi dai de mâncare. Și cu expresia așa, dragă mea. Chiar
Dacă am la ușă cheia asta, nu înseamnă că mă face să mă simt femeie. Da. Doamne, zici că-s Cruella de Vil. Cu machiajul ăsta, uite cum fac așa. Ce frumoasă ești. Uite cum fac așa, că zici. Auzi, asta e expresia de seara, fețe. Și ce? Hai, fraților. Dar uite când fac așa, zici că-s Cruella de Vil. Cum mi se face ochiul. Da. 101 dalmatieni. Chiar e un problem. Ce astăzi să stau toată ziua așa. Nu mai tâmpit. Mi crie. Nu plângi, Anu, când zorile. Ia-o dacă ți-o trebuie. Eu ți-o dau. Vă dai? Da. Te ascund în sufletul meu, nu mai vreau să te rănesc, dar tu mă rupi în bucăți, fiindcă vrei să te găsesc. Te ascund în sufletul meu. Ce vrei cu să mă fac eu la păr, Ce vrea? Dar tu mă rupi în bucăți, fiindcă vrei să te găsesc. Hai, Alexandra, eu încerc să ieși din starea de neliniște. Care e supărată? Nu se simte bine. Nu m-am lăsat-o de seară. Te ascund în sufletul meu. Uite pe la ochii mei. Mă, ce-a fi fost în capul meu să mă machez așa? Trebuie să rectific. Pentru că arată ca ceapa. Cum? Așa. Da, chiar arată ca amuzant-o. Hai mă, că sau normal se vede chiar frumos. Sinceramente te digo. Sinceramente, mi se pare prea Prea? Simona, nu mai ai auzit că m-au băgat aseară în pat? Tot ce e posibil. Nu mai ai auzit aseară când am venit? Todo lo que es posible, pero voy a hacer De afară. voy a luar. Nu mai ai auzit că m-au băgat în pat, am făcut puțină gălăgie. Voy a hacer